Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. De nu știu ce să ne jucăm. Astăzi vom reacționa. Face o reacție. Vom reacționa la Tic și Toc. Tic și Toc. Uite. Uite. Ce e asta? La mine Bună, eu sunt Tic. Bună, eu sunt Toc. Tic și Toc și Toc. Tic și Toc și Tic și Toc și Tic și Toc și Toc. Tic! Nu știu dacă știți. Argentina! Bine, celebritate. Nu-mi place. Ulu. Ok. Nu mi-e frică de bau-bau? What? Și jos. Iar picioarele se mișcă foarte, foarte simplu. Lateral și lateral. Bun. Chestia O altă asta. mișcare foarte ușoară de la nu mi-e frică de bau-bau este următoarea. Sărim și facem cu mânuța nu, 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 nu. Și sărim și facem cu mânuța nu, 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 nu. Ok? Hai să vedem cu câteva versuri. Nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. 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 Un alt pas foarte drăgălaș este acesta. Oare? Tare. Vezi ce nu-și Salutare copii și bine ați venit în lumea magică de Tic și Toc. Astăzi o să citim o nouă poveste din Cartea Magică de Povești. Ce poveste o să fie astăzi? Haideți să vedem. Cenușăreasa. A fost odată ca niciodată, într-un regat întins, un bărbat care trăia fericit cu soția lui dragă și plină și cu frumoasa lor fiică. Dar vai! Într-una din zile, soția lui se îmbolnăvi și muri. După câțiva ani, bărbatul se însură din nou cu o femeie A murit mama ea. Mama nu săreasa, care este o fată care doarme în cenușă și o să-ți murdărească rochia. crudă, rea și trufașă. Ea avea două fiice crude, rele și trufașe ca ea. De cum o văzut pe fata cea mică a soțului ei, maștera-o și ură, căci bunătatea și blândețea acestea dezvăluiau și mai mult prostia, trufia și lenea celor două fiice ale ei. A doua zi după căsătorie, maștera îi porunci bietei copile să facă cele mai grele din casă. Fata trebuia să spele podelele și scările, să cureze farfuriile. Să știi că ai doar 4 degete pe o mână. Și să curețe în camerele mamei vitrege și ale surorilor sale. De dormit, dormea în podul prăfuit al casei, unde ca să ajungă trebuia să urce pe o scară îngustă și stricată. Când fata își termina treaba zilnică, se așeza pe cenușă într-un colț al veței. Dacă vezi să se trăiește. Bună, eu sunt Tic. Bună, eu sunt Toc. Tic și Toc și Tic și Toc și Tic și Toc și Toc. Bine ați venit în lumea magică a lui Tic și Toc. Astăzi o să învățăm o coreografie alături de Tic, care nu prea știe să danseze. Nu e nicio problemă dacă nu știi să dansați. O să învățăm împreună. Bun, coreografia de astăzi Mamă, este cum arată. Dacă vesel se trăiește. Bate așa? Exact! E foarte simplu! Și o să învățăm cu toții, așa că luați-vă părinții și bunicile și pe toată lumea din casă și haideți să începem să dansăm. Prima pas, Tic, este așa. Batem din bănuți și... Perfect! Încă o dată, 2, 3 și... 1. Și avem așa. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Foarte bine, Tic! Bravo! Și acum vom mai face asta de încă 2 ori. Ok? Hai să încercăm. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă
țin sus, Dacă e vrei să se așa. trăiește, bate așa. Dacă țin jos, Dacă vrei să se așa. trăiește, unul altuia Bine, sunt este. învățăm. Dacă vrei să se trăiește, bate așa. Bine, am învățat prima mișcare din Dacă vrei să se trăiește. Trecem mai departe. Următoarea Sperat. mișcare este puțin mai complicată. Trebuie să ținem degețelele ca și cum ne-am închina, da? Și avem hop, hop. Toc, dar eu nu pot să fac cu stânga. Nu e nicio problemă, Tic, fii atent. Deci trebuie să ții degețelele aici, da? Și să facem așa, hop, să le ducem până în capăt. Îți iese doar cu mânuță, nu e nicio problemă. Dacă nici vouă nu vă iese, o să vă iasă încetul cu încetul. Bun, și avem acum așa. Dacă vrei să se trăiește, fă așa. Dacă vrei să se trăiește, fă așa. Dacă vrei să se trăiește, unul altuia se unește. Dacă vrei să se trăiește, fă așa. Nu cred că da. Hai că nu-mi place. O. What? Iau! Cine este prost? Compilation. Sper că v-a plăcut reacția de azi și să vă mai arăt ce mai am instalat. Acesta sunt eu când eram mic. Și cam acesta a fost episodul nostru de azi. Pa, pa!